mea. Știați că hainele de tip ultra fast fashion de pe Trendyol, Shein sau AliExpress sunt produse ale sclaviei moderne și realizate din cele mai toxice și de proastă calitate materiale pe care le poți găsi? Ha, te îmbraci de pe Shein, ha, te îmbraci de pe Trendyol, ha! Nu, deci îmi vine să arunc o grenadă de fiecare dată când văd chestiile astea, secțiunile de comentarii. Suntem în 2025. Chiar mai contează magazinul de unde ți iei hainele? Chiar contează ce fel de haine porți? Da, contează, că zice destul de multe despre tine. Am înțeles, nu toată lumea. Sunt ieftine, sunt flashy, te fac să ieși în evidență și oricând te poți victimiza că doar asta îți permiți, ceea ce e fain, nu facem pur shaming aici. Însă, de la E ok, eu fac, glumesc. asta la normaliza sclavia modernă și a o încuraja, chiar dacă este neintenționat, să zicem, iartă-mă, dar este un drum lung. Tu, fiind deștept, alegi să dai 5 lei pe o bluză care chiar merită 5 lei. Nu te duci în Bershka să dai 50 de lei pe o bluză de 5 lei. Ok, ți-ai cumpărat 2-3 acareturi de acolo, foarte bine. Taci, nu normaliza. Și eu fast fashion, dar ghiși ce? Nu aleg să fac waste de haine, aleg să le reciclez. Și în caz de iară, cum nu ne place de o persoană, tindem să-i scoatem cei mai rău din ea, am să las și câteva exemple. Asta este o geacă făcută de mine. Am ales să decupez peciuri din perechile de bluși pe care nu le mai purtam, încât să fac o geacă pe care să o port. Nu-mi pasă cât de multe haine ai reciclat în trecut, cum le-ai făcut tu cârpe sau alte cârpe cu semne oculte pe care le și porți. Nu-mi pasă, este strict alegerea ta. Dar nu normaliza fenomenul ca mai apoi să o arunci pe aia că n-ați înțeles voi pentru că nu mă placeți. Scoatem din context Călin Georgescu type shit lucrurile pe care le spun aici, doar din cauza că nu mă placeți. Și e total normal să nu placi oameni, dar până la urmă, haideți să fim drepți și să vorbim când este nevoie să vorbim și despre ce trebuie să vorbim. Damn, who gave this bitch a platform? God damn, adică nu mă înțelegeți, sunt totul pentru feminist, hoaie, și pentru femeile să vorbească în mediul online și să aibă o voce, but god damn, why did we give this bitch? Glumesc. Unii oameni au nevoie să înțeleagă că nu sunt centrul universului. Nu Unii oameni ar trebui să înțeleagă că, god damn, bitch, you famous because you posting thirst traps, god damn, bitch. toată lumea se învârte în jurul lor și când zic un căcat, ar trebui să mai învețe să și tacă din gură. Mulțumesc! Astăzi vorbim despre fenomenul fast fashion, răul pe care îl provoacă social, global și nu numai, și de ce nu ar trebui să cădeți în plasa reclamei agresive pe care marile corporații de genul o practică. Înainte să începem comentariul, haideți să discutăm ceva. Fun fact, și hainele din mall-uri sunt exact aceeași chestie ca hainele astea ieftine pe care alegi să ți le cumperi de pe alte site-uri, ok? Hainele din mall nu sunt deasupra brandurilor menționate mai înainte și mai ales dacă vorbim de Europa de Est, unde se cunoaște deja că se vinde marfă de calitate inferioară față de Europa de Vest. Să arunci bani, căcălău, pe niște haine de brand. Pentru că doar sunt de brand și ți se pare ție așa în capul tău că o să fii mai acceptat social dacă ai haine de brand cu dita mai brandul scris aici. Damn, bitch, te-ai gândit vreodată că, gen, dacă nu, efectiv, nu-ți permiți un lucru, nu, poate îmi permit, mai ales când vorba de articole vestimentare, poate că nu ești target audience-ul lor sau că nu ești clientela lor sau că nu interesează de tine sau că nu, poate nu ai acest stil de viață pe care îl reprezintă asta? God damn, I'm just saying. Acum ce facem? Damn, aruncăm așa, gen, o isterie a modei și pula mea pe geam pentru că Shein folosește copii prepubertani să-ți facă ție replica ta de whatever the fuck. God damn, bitch. Shut up. Damn. În față. Este aproape ironic cum un tricou cu logo printat pe față cât mai mare poate să coste de sute de ori valoarea sa doar pentru a evidenția un statut social pentru unii care, fără să realizeze, doar dau bani grei pentru a fi panouri publicitare ambulante, primind la schimb doar haine care se distrug după 2 spălări și provoacă mâncărimi. Cu mici excepții, nu există magazin în mall care să nu vândă haine de calitate slabă, indiferent de popularitatea brandului. Spre exemplu, nu e nicio surpriză ca în magazine precum Pick and Clapperboard din România să-ți poți cumpăra un sacou Boss din poliestern la același preț cu unul din material Super 100, dar din Europa de Vest. Cu alte cuvinte, primești țeapă, pentru că înainte să cumperi un produs, ar trebui să te uiți pe etichetă după materiale, nu după sigla brandului.
Nu este nicio problemă. Înțeleg că lumea nu este educată pe lucrul acesta sau câteodată pur și simplu îți place ceva și aia e, frate. Îmi asum să nu ies cu poliesterul în zile însorite ca să nu facă combustie pe mine și aia e. Nu e nicio crimă în asta, am făcut-o și eu, dar măcar recunoaște în sinea ta că ești parte din problemă și porți vina pentru care ești luat de prost. De ce credeți că de atâția ani primim cea mai proastă calitativă marfă? Dacă s-ar fi plâns lumea și n-ar mai fi cumpărat, stați liniștiți că s-ar fi schimbat lucrurile instant, dar nimeni nu se plânge. Ia un tricou de la Zara, își pierde culoarea după 2-3 spălări și aia e, ajunge cârpă sau poluează mediul pe undeva. Și ți iei altul și altul, e ieftin, e accesibil. N-ai dat 100 de lei pe un tricou care să te țină câțiva ani. Prefer să dai 200 de lei pe 4 tricouri care pe niciunul să nu mai porți până la finalul anului. Asta este risipa, da? Nu, domnule, că le faci cârpe. Ok. Și nu trebuie să-ți cumperi altele? De câte cârpe ai nevoie în casă? Oricât de mult spune lumea că nu face waste, tot o să facă waste dacă se îmbracă de la fast fashion. Este imposibil să nu o facă. Măcar, haideți să nu fim ipocriți. Eu, spre exemplu, încerc să-mi cumpăr exclusiv de la consignații și resale, dar vă dați seama că mai scap și eu fast fashion, nu? Dar vreau să vă spun că de la resale și de la consignații am haine care nu s-au stricat de 10 ani. Am haine din 2014, efectiv. Cum vă spuneam, mi-am mai luat haine din mall, dar niciuna nu a rezistat mai mult de câteva purtări. Toate ajung ori la gunoi, ori la șters praful, mai devreme sau mai târziu. Și asta nu este normal. Se încurajează consumerismul și cumpăratul în exces, fără niciun beneficiu. În primul rând, materialul prost nu va arăta niciodată bine. Logo-ul mare pe haine poate va fi apreciat de milionari de Instagram sau la meeting turul 2 înapoi, dar cine a mai văzut un film, a mai ieșit din țară sau măcar a mers în centru de 2 ori pe lună măcar, nu se va lăsa păcălit. Îți va pune imediat eticheta de gherțoi. Am un video foarte bun pe tema asta în care vorbesc mai mult despre acest fenomen. Oamenii nu mai tind să-și găsească o identitate vestimentară. Preferă să poarte logo-ul unui brand cât mai mare pe haine, pentru că astfel cred ei că își vor impune statutul social. Practic devin panouri publicitare ambulante pe banii lor. Normal că este o lipsă de perspectivă aici, mai ales că pentru ei nici nu mai contează materialul din care este făcută haina sau cât de calitativă este, ci doar logo-ul firmei să se vadă cât mai bine și cât mai mare, da? Normal că statutul social o să fie recunoscut tot de oameni ca ei, care real nu au un statut social, ci sunt doar aparențe. Firmele cu adevărat luxury și de calitate și care se respectă, nu ai să le vezi cu logo-ul cât casa pe haine. Ce legătură are asta cu minimalismul? O consecință a lipsei de expresivitate din jur este pierderea identității oamenilor. Capitalismul transformă toate colțurile lumii și le face să arate la fel. Când indivizii sunt la fel, tot ce îi diferențiază este statutul financiar. De aceea energia lor nu o să mai fie îndreptată spre a se dezvolta ca individ, ci se va pierde în hustle culture. De la panacotari la corporatiști high-end, goana asta consumeristă de a-ți etala stilul de viață, fabricat sau nu, există doar pentru a fi remarcat de alții, nu pentru a te împlini pe tine. O să las link în descriere. Ok, înainte să vorbesc despre cum fast fashion-ul face rău mediului și societății, sunt conștient că mulți oameni sunt infatuați de propria persoană și eu au personal, găsesc scuze gen, în altă parte este mai scump, dar mie îmi place, dar cumpără și alții de acolo, de ce vă luați doar de mine? Călin Georgescu type shit. În primul rând, hainele de tip fast fashion și mai ales cele ultra fast fashion, care sunt făcute în niște condiții inumane și deloc sigure, pot fi dăunătoare pentru noi. Sunt făcute în niște condiții inumane și deloc sigure, pot... Oh my God. Bă, e atât de trist, bă, că e atât de adevărat. E amuzant, trist și real în același timp cu aia. De ce nu face pe belușul ăsta 2600 la același? De-aia am întârziat. De-aia am întârziat mie 600. pot fi dăunătoare pentru noi. În primul rând, haideți să înțelegem procesul. Pentru a crea poliesterul acela după care toată industria de fashion este înnebunită, se ia poliesterul din forma inițială și pentru a-l face versatil este tratat cu mai multe substanțe toxice, cum ar fi formaldehida. cu ajutorul acestei substanțe, coloranții se lipesc mai ușor de țesuturi. Astfel tu poți avea un tricou cu Superman sau Wednesday la 20 de lei din Primark. Totuși, ce ar trebui să știi este că expunerea la această substanță poate cauza diferite cancere și leucemie. Deși acum nu vreau să vă alarmez degeaba. Cantitatea de materiale este nesemnificativă. Cel mai probabil nu vei face cancer de la un tricou, dar tot poate provoca iritații ale pielii, alergii sau chiar atacuri de astm. Ia vedeți TikTok-ul ăsta. Eram atât de fericită că am găsit o rochie drăguță pe Shein. Apoi a avut o alergie foarte nasoală. Hai să vedem despre ce este vorba. Aceasta este minunata rochie, da?
A fost la o nuntă cinstită la cort, iar apoi, opa, da, cam asta puteți să pățiți. Și dacă căutați, sunt multe cazuri, ia uitați, da? Puteți să pățiți una dintre aceste lucruri. PFOA, altă substanță care este folosită pentru a face hainele impermeabile la ploaie. Aici vorbim de pelerine de ploaie, vorbim de umbrele, etc., etc. Ok. Expunerea la aceste forever chemicals contribuie la cancer. Ele pot persista în sânge și în organe ani de zile acumulându-se... God damn. Riscuri de cancer. God damn. Probleme cu tiroida. Damn, so you get fat. Poate crește colesterolul și poate agrava Cum cu aia mă îngrași dacă port un tricou? Nu! alte afecțiuni pe care le ai deja. Strâns legat de PFOA este PFC, care face hainele rezistente la pete, dar îți poate provoca probleme la ficat și poate cauza infertilitate sau chiar De-aia nu port eu Shane coaie. Și așa destul de bețiv să mai adaug la problema mea cu picatul. poate cauza probleme cu creșterea și dezvoltarea adolescenților. Vedeți, de-aia sunt unii, de-aia unii 1,60 că port haine pe Shane. O să vă las articole în descriere, vă uitați voi, nu vreau să vă sperii, cel mai probabil nu veți avea nimic, dar prevenția este importantă. Trebuie să Dar nu sunt 0% șanse. știm ce purtăm și ce ne poate face rău. Adică ar fi bine să știm că unele haine din poliester, odată ce sunt ude și le pui la uscător, pot emana Antimoniu. această substanță care este folosită și în producerea peturilor, poate avea efecte negative pentru inimă, plămâni, stomac, etc. Iarăși, cantitățile sunt destul de mici, probabil vei fi în regulă, dar poate fi rău pentru oamenii mai sensibili. Cu alte cuvinte, cel mai probabil nu vei face cancer de la poliester, dar poți suferi alte efecte negative, cum ar fi dermatită, acne, mâncărimi, roșeața pielii, iar în unele cazuri grave, chiar infertilitate. Nu știu cine are nevoie să audă asta, dar nu purtați cumva chiloți de pe șin, da? Purtați chiloți Poliesterul e cel mai nasol material ever? Nu, nimic nu găsești fără poliester? Ba da, poți să găsești. Crede-mă, chiar sunt. Dar, bă, coaie, cât de down bad să fii să ai kilos de pe Shane, coaie, dă-o morții. din bumbac. Ideea este să stați cât mai departe de poliester cât puteți. Nu zice nimeni să nu mai ai una, două chestii. Nu este așa de grav. Dar ar fi bine să nu le purtați direct pe piele. Să nu aveți pijamale, lenjerie de pat și mai ales lenjerie intimă din poliester. Acum, știu că nu toată lumea are Îți ia foc puța? bani de mătase, dar un bumbac organic este suficient și de buget. Oricum, în capitalismul de astăzi, vremurile în care ultra fast fashion a prins ascensiune, e cam imposibil să eviți hainele de plastic cu adevărat, iar răspunsul în niciun caz nu ar fi să aruncați hainele respective, pentru că poluează ca dracu. De asemenea, încercați să le spălați cât mai rar pentru ca microplasticul să nu se descompună și faceți-vă cruce, Doamne ajută. Ok, dar sunt unii oameni care nu prea le pasă de ei, dar poate măcar le pasă de planetă. Fast fashion este al doilea factor principal de poluare din lume după emisiile de gaz și face rău planetei, animalelor și, în ultimul rând, profită de țările din lumea a treia pentru a exploata oameni pe bani puțini. În trecut, hainele erau o investiție, un palton te putea ține o viață, iar unele haine chiar erau moștenite de la o generație la alta. Da, coaie, for real. Chiar e for real, coaie. Scad coaiele? Nu vreau să scap de ele. Nu vreau să dea. Nu, e ok, o să mi le prezerv. Da, coaie, erau haine de piele, gești de piele pe care s-au dat la mine în familie de generații în generații. Mind you, eu urmez să moștenesc mai departe această una din gecile de piele. Acum hainele s-au ieftinit și s-a implementat sistemul de produs haine în exces pentru a încuraja consumerismul ilogic. Dacă înainte te gândeai, bă, trebuie să-mi iau haina asta nu doar că arată bine, dar îmi este și de folos, acum ești hipnotizat de păcănelele de pe Temu, ofertă specială peste ofertă specială, cumpăr acum sau dispare, lucruri care un om rațional poate vedea direct. Abia aștept să intre Abia aștept să intre Uniunea Europeană și în căcatul ăsta, gen, am văzut deja că au intrat în industria gamingului cu ofertele astea de scurtă durată care sunt numai ție oferite, gen, sunt personalizate fix pentru tine și dispare și cumva te motivează și forțează să cumpere acum, introduc factorul ăsta de urgentare pentru a justifica achiziția literal lamentabil inutilă pentru tine. Sau deloc de folos. Direct prin, însă asta nu înseamnă că
nu poate ajunge să cadă în plasă. La finalul zilei, a deal is a deal. Mi-am luat o lampă cool la 26 de lei, de care să zicem că am nevoie. Însă, când te uiți în coș, vezi că ți-ai mai luat încă alte plastice inutile în valoare de 200 de lei. În final, nu ești tu cel care câștigă. În momentul în care îți umpli coșul de peșin cu haine pe care cel mai probabil le vei putea doar o dată și apoi ori vor ocupa spațiu în dulap, ori vor sufoca vreun pește, Efectiv, le cumperi odată, le bagi la spălat cu aia și nu mai poți să le porți a doua zi. Am atâția prieteni care și-au cumpărat chestii de pe Shein și a doua zi n-au mai putut să le poarte. Am avut o fată la mine în casă la un moment dat și a trebuit să spălăm haine. Și mi-a spus, te rog frumos să nu îmi speli, avea ea un corset, ceva, un fel de compleu, te rog nu mi-l spăla pentru că o să se topească la apă caldă. And I was like, damn, bitch. Damn. doar bagi bani în buzunarele oamenilor care se îmbogățesc pe urma child labor și sclavie modernă. Toate astea pentru un outfit pe care o să-l porți cel mai probabil o zi sau 2 zile. Eu preconizez că dacă mergem în continuare așa și nu începem să luăm măsuri pentru stoparea industriei fast fashion și a produsului în exces, s-ar putea ca în scurt timp acestea să depășească emisiile de gaz ca grad de poluare. Nebunia asta nu este de mai mult de 2-3 decenii și uite deja cât de mult rău face. Adică 10% din emisiile de carbon ale lumii sunt legate de industria fashion, lucru care înseamnă mai mult decât toate zborurile internaționale sau transporturile maritime împreună. Aproape 60% din materialul produs pentru haine este plastic, poliester, acrilic sau alte fibre sintetice care Am o rochie din Bungbag de aproape 2 ani, n-are absolut nimic. Am iteme de când am Jordan de când eram în liceu, de când încă producția de Jordan era de calitate. Am hanorace încă din clasa 8-a, am tricouri din clasa 8-a, mi se pare că totul se face, erau mult mai calitative și în zilele astea, efectiv, you just gotta fucking, I don't know. Lumea nu înțeleg, când merg să cumpăr haine, indiferent dacă sunt în mall sau într-un magazin specific, sunt foarte picky când vine vorba de la tricouri, la tricouri mai ales. Bag mâna până el, îl frec între palme, mă uit cu lanterna prin tricou să văd cât de subțire e, dacă e destul de, dacă e greu, dacă e mai ușor, mă uit pe etichetă, fac așa un calcul mental, cam cât îmi cer pe el, whatever. Vreau doar să spun că sunt ultra îndrăgostit de tricourile albe. Acum am tricou negru pe mine, ocazie destul de rară. Dar dacă ați intra pe stream zilnic, ați vedea că majoritatea timpului sunt îmbrăcat într-un tricou alb simplu pentru că am o afinitate și o obsesie pentru tricourile albe. cum știți și voi, nu sunt biodegradabile și sunt una dintre cele mai mari surse ale poluării marine cu microplastic. Ca să nu mai vorbim de procesele chimice prin care trec hainele și rezidurile toxice, rezultate care apoi sunt aruncate în apă. Astfel s-a ajuns ca aproape 70% din sursele de apă potabilă din Asia să fie poluate. Cum vă spuneam și înainte, chiar și spălatul acestor haine este dăunător mediului, pentru că microplasticele se descompun și ajung în sol, în apă. Astfel am ajuns ca 500.000 de tone de microfibre să ne polueze oceanele lumii anual, echivalentul la 50 de bilioane de sticle de plastic. O avere. Miliarde. Știu. 92 de tone de textile ajung la gunoi anual și toate astea pentru că cumpărăm orbește și cel mai important, nu o facem într-un mod sustenabil. Dacă lăsăm aroganța, parvenismul și încetăm să mai fim neciopliți pe internet, putem fi parte din soluție. Weird ass man? Ok, you just don't get it, man. You just don't get it. Tricourile albe sunt un statement, I don't know. Like you never go. În nebunia mea pot să justific obsesia mea pentru tricouri albe așa. Nu poți fi niciodată underdressed sau overdressed într-un blug negru și tricou alb. You can never go like that. Dacă sunt undeva unde trebuie să fiu, până într-un gen, dacă nu e vorba de o ținută oarecare, da, gen bow and tie, whatever, cum căcați ori mai numi, nici niciodată overdressed sau underdressed cu aia. Ain't no fucking way. Când sus ești alb și jos ești negru. Ok, that sounded... Îmi pare rău. Înțelegeți ce am vrut să zic. Înțelegeți ce am vrut să zic. You can never go underdressed or overdressed cu aia. În primul rând, ce putem face? De sine înțeles, nu normalizați consumerismul de căcat,
înainte să ne filmăm, să luăm apărarea oamenilor care aleg această alternativă, haideți să facem un pas înapoi și dacă nu avem nimic inteligent de zis, să tăcem din gură. Sau hai mai bine să ne luăm de oamenii care beau macea. Da, coaie, nu, I stand on that. Okay, we are not on the same page, but I'm not on the same page with this bitch. Da, bag pula în macea, coaie. Cu siguranță o merită mai mult, da? De ce veți? Slobozul lui Shrek. Go for it, bagă bully. Îți vine să zici că, bă, nene, e ok. Suntem în 2025. Chiar mai contează magazinul de unde îți iei hainele? Yes, bitch, it fucking does, bitch. God damn, bitch, shut up, bitch, god damn. Ne-am uitat la tine că ai postat thirst trap-uri cu tine. We don't give a fuck about your opinions, man. God damn, bitch. Chiar contează ce fel de haine porți? Mai bine folosește-ți energia să te iei de oamenii care bagă bobati sau ceva. Folosește energia să mai faci un thirst trap, bitch. Shake some fucking booty me. That's why we fucking followed you, bitch. God damn. Nu știu, go for it. Haideți să fim hater pe internet, este ok. Dar până într-un punct, da? De aceea, ce putem face? Boicotați influencerii care fac reclamă la Trendyol, AliExpress, Shein, ăia de-ți fac haul, ia uite ce mi-am luat eu de pe Shein și au o cutie întreagă de zici că se mută, toată plină cu microplastice care vor ajunge în ocean, da? Hai să vedem cine promovează genul ăsta de corporații în România. Andreea Bostanica, cea cu brățara carte. Hey, man, what? Hey. Haideți să nu ne luăm de nevastă mea, ok? She just doesn't know any better, man. E cât un avans de credit ipotecar. Aveți impresia că o să poarte lucrurile alea sau va hrăni peștii cu ele? Ăsta e trendul. Și acesta e Trendyol. Andreea Bălan, tot respectul pentru cariera muzicală, dar ce căutați aici? Așa mare este... Amice, cariera ei muzicală s-a terminat în 2006, what do you mean ce caut aici? Știi și tu ce caut aici? Un bănuț cu aia, the bag. Foamea. Vezi că în 10-20 de ani nu o să mai fie așa de liberă la mare, pentru că nu o să mai ai voie să intri în apă, pentru că o să fie toxică. Te îmbraci de pe Shein, te îmbraci de pe Trendyol, Suntem în 2025. Chiar mai contează magazinul de unde îți iei hainele? Chiar Yes, bitch, it fucking does, bitch. Da, frate, 2025 chiar mai contează că hainele de pe mine sunt făcute de către copii. E 2025, ce contează dacă hainele de pe tine conțin chimicale toxice care îți distrug pielea și eventual și sănătatea. E 2025, ce contează dacă datele pe care le băgăm în site-urile astea nu sunt sigure. Fuck. We are fucked. Vrei să-mi spui că guvernul chinez are datele voastre? Y'all are kind of fucked, gang. E 2025, ce contează dacă ajutăm la poluarea planetei? A? Bluza aia era 14 lei, frate. 2025, ce mai contează dacă nici măcar nu mai e original produsul? Era 14 lei, frate. 2025, ce mai contează dacă nici măcar nu mai e original produsul? Produse ilegale? Damn. They selling crack? E 2025, ce mai contează că au băgat milioane, eventual, cred că At this point mai bine stau în chiloți? Man, I don't know about that. Să nu fie de pe Shane, though. miliarde în programe de marketing ca să-ți vândă, practic, resturile care nu s-au vândut. Și mai rău, o fac prin influencerii tăi preferați, pe care îi pun să-și pună Preferații, eu. Influencerii mei preferați de atât stretch. Ce e ca asta, Alexu și Andreea Bălan nu sunt influencerii mei preferați. Ain't nobody watching their ass. la bio codurile lor de Temu, de Shein, de Trendyol, de whatever, ca să-și mai ia și ei acolo de o chifteluță. E 2025. Totuși. Am învățat ceva de aici? Eu sper că da. Vă încurajez să folosiți platformele de resale, să mai frecventați un SH sau un outlet. Este foarte terapeutic. Ai făcut și o plimbare, poate mai prinzi și ceva cool, hainele pe care nu le purtați, ori încărcați-le pe platforme de resale, donați-le, reciclați-le, în niciun caz nu le aruncați. Cumpărați cât știți că purtați. Știu că este greu și eu mă lupt cu asta. Dacă vă place și în atât de mult, să știți că găsiți și pe resale. Și măcar evitați să cumpărați de pe site-urile lor și ce să vă mai zic. Poate câteodată opinia ta nu este hot take, este doar o părere neinformată care poate face mai mult rău decât bine. Câteodată poate că platforma pe care ți-ai construit-o pentru că postai thirst trap-uri nu îți oferă neapărat și destulă credibilitate și informație cât să-ți formezi să încerci să trimiți o opinie formatoare.
You goddamn dumb dirty bitch! Nu am nimic cu creatoarea de conținut trimisă din rai după numele ei. Dacă chiar vine de acolo, sper că a salutat și peștișorii care, săracii, nu au nicio vină că oamenii turbați cumpără în exces. Știu că avea și take-uri bune în trecut, din ce mi-au apărut. Poate a fost doar o scăpare. Nu știu, asta nu urmăresc. Asta nu înseamnă că o Yeah, we don't give a fuck about that shit. urăsc sau ceva, doar că nu fac parte din demografia ei. Capul sus cade coroana, haide să nu ne mai victimizăm că arată urât și data viitoare hai să o faci mai bine. Follow pe Instagram, Yeah, man, whatever, shit, nice. Mulțumim frumos de video și am mai păcălit și noi niște content.